Bună, bună, dragii și dragile mele! O să vorbim puțin, că nu se poate să nu treacă zi de la Dumnezeu să nu mă provoace cineva. Toți suntem înnebuniți, au apărut ca ciupercile după ploaie, așa zise hipnoze regresive cu telepat. Sună într-un mare fel. Este o mare diferență între un om cu capacități extrasenzoriale deosebite, un parapsihopupu, un clarvăzător, un paranormal, un ce vreți voi, și telepat. Da? Telepatia, conform Dexului, este citirea gândurilor. Da? Sunt oameni antrenați care pot să citească, să zicem așa, gândurile la distanță, sunt pe aceeași frecvență cu alții și transmit gânduri dintr-o parte a globului în alta. Alții se consideră telepați că au prins frecvențele cu extraterestri și nu și-a făcut efectul Romerganu când s-au dus să se interneze. Ok. Sunt și clarvăzători care, da, au ajna deschisă și văd în ceea ce numim noi astralul inferior, superior și așa mai departe. O nouă șarlatanie în România, deci efectiv este deja șarlatanie. Ba, hipnoze de grup regresive în care se văd bătălii astrale, tot felul de bărzăuni și astea, în condițiile în care oamenii de rând au probleme foarte vai din astea de tip 3D, se duc la baie, se gândesc ce să pună în coșul zilnic, ce a fost în mintea lor de au votat un muc sau altul, da? O să trecem mai departe, da? Prin ceea ce fac acești telepați, între ghilimele că sunt telepați cum sunt eu, Maica Tereza, da, exact așa, se întreține o hipnoză, că telepatul poate să vină, îmi salvează neamul, îmi face, îndrege, la sugestia hipnoterapeutului. În primul rând, într-o hipnoză reală, hipnoterapeutul lasă persoana hipnotizată cu sinele său superior să ia măsurile considerate necesare pentru rezolvarea unei probleme sau alteia. Deci se conștientizează problema și sinele superior face sau nu face în funcție de tema vieții respectivei persoane. Trebuie să-și treacă niște lecții. Niciun telepat, niciun parapsihopupu din lumea asta nu vine nici să vă ia karma, nici să o spele pe bunica că s-a dus pe portocale în al doilea război mondial sau pe bunicul că a băut. Să vă iasă din cap tâmpeniile astea. Tu poți doar să conștientizezi, da, mergi la clarvăzător, mergi la nu știu ce, la constelații familiale, afli că ce nasoală e familia ta, numai bagabonzi și bagaboante, da? Și îți mai pleci acolo și mai sărac la portofel și cu sentimente de vinovăție. Nu, tu trebuie să conștientizezi că ești o entitate complet separată și tu decizi, vreau să fiu ca bunicul, vreau să fiu ca bunica, fără să-i judeci, da? Nu ai voie să judeci. M-am săturat de așa zici colegi terapeuți care se bagă în seamă ce am văzut în Acașa. Unu, cine ți-a dat voie? Doi, să uită 30.000 de inși în Acașa. Unul mă vede uh, Maica Tereza, unul mă vede la colț de stradă. Fiecare vede de cât este pregătit să vadă. Dacă ai nivel de astral inferior, bineînțeles că o să vezi numai bagabonzi și bagaboante. Dacă te fâlfâi prin astraluri înalte, în 5D, în 7D, o să vezi numai fâlfâli, noroci și alte bazaconii, da? Ce nu se spune? Hipnoza regresivă se face direct cu persoana implicată și atunci sinele superior îi dă răspunsuri. Deci eu vorbesc în calitate de om care a accesat așa ceva și, Doamne, ești mare și pup tălpile, da? N-am căzut în mâna scrocilor. Deși eu m-am dus la hipnoză regresivă, da, luată de cap de așa zisele doamne cu telepate, după asta, mamă, ce-mi dădea în filme, ce de inorogi o să văd, da. Bine, am văzut realitatea, am făcut 4. În niciun caz nu dai din mâini ca garcea în intersecție, în telepatie, abia poți să mergi. Sinele superior se prezintă și în niciun caz nu fâlfâie, nu. Înțelegeți? Deci tot ce vedeți pe YouTube cu așa zici telepați, deci nu direct cu persoana implicată,
totul este șarlatanie. De fapt, este o călătorie în astral dirijată de cineva care manipulează acțiunea respectivă. Dar un om care a stat, să zicem, doar în mănăstire, în pădure, habar n-are cu ce să mănâncă sufletul omului, ca să zicem așa, vine și face hipnoze și regresive și vede numai bărzăuni și dă cu sabia și își ridică vibrația, fâl, și acum o ridic, acum o cobor, acum... Deci noaptea minții este o șarlatanie, înțelegeți? Lăsați rahaturile, că de asta se duce nu doar țara noastră de râpă, toată planeta se duce de râpă, pentru că oamenii s-au obișnuit să fie mințiți. Minte-mă, dar minte-mă frumos, dăm două palme, dar arată-mi un noroc. Deci terminați cu tâmpeniile, da? Clar văzătorul și paranormalul este într-un fel, telepatul este într-un alt fel, n-are nicio treabă. Toate doamnele astea, deci am leșinat de râs. Într-adevăr, eu îmi ridic vibrația când mă uit la așa ceva. De ce? Atâta râd pe mai sus vibrațional. Deci mă stric de râs, efectiv, sperii mâțele decât pot să râd. Mie că rup scaunul, cad sub birou de atâta râs. Deci încetați cu tâmpenile. Și vi se dă așa câte o polologie lungă și frumoasă, așa, ca să cumpărați tot felul de terapii de mântuire a neamului. Am avut și eu câțiva zăpăciți, că tu ai putere, ia-mi karma, da, du-te dracului cu karma ta, mănâncă-ți-o singur, de ce eu mă ocup de mine, n-am nicio treabă cu karma ta, cu karma lui bunica ta, lucrează tu cu tine. Nu sunt egoistă, dar nu există că eu sau Gheorghe vine și ți ia karma. Tu lucrezi tu cu tine ca să nu mai repeți greșelile lui bunicul, ale lui bunica, ale neamului tău și greșelile pe care le-ai făcut tu în vieți anterioare. Te uiți astrologic, nodul sud, nodul nord. Ce zice nodul sud? Care-i karma mea? Ce am făcut eu greșit? N-ai făcut totul greșit, ai avut și lucruri bune pentru că aduci din trecut. Capacitatea de a citi, de a fi un bun orator, da? Ești, să zicem, nodul sud în Gemeni, nodul nord în Săgetători. Tot ce ai avut bun în nodul sud, în ce numim noi bagajul karmic, poți să aduci acum în nodul nord ca să aduci plus valoare și să duci la măestrie. Poți să ai nodul nord în balanță, da? Balanța cu cine e? Ai fost, da, cu berbecul. Deci balanța cu berbecul. În trecut ai fost berbec, ai fost militar. De obicei, militarii au nodul nord în balanță acum și ai venit să înveți compasiunea și empatia și integrarea între oameni civili, da? Nu mai e totul ordine și disciplină ca la armată. Ce-mi place mie la oamenii ăștia cu nodul sud în berbec, o să bat picioarele de sunt așa, știți cum e la armată, totul linie, curați așa și cum să spun, organizare, da? Ceea ce mie recunosc că îmi lipsește. Dar au partea bună. Deci aduci din trecut bun, din bagajul tău karmic, aduci în prezent ca să aduci la măestrie ce ai adus dintr-o parte, să nu să fii soldatul perfect, să aduci în lume, să zicem, da, ai fost soldat, că așa am dat exemplu, acum să aduci și puțină ordine în lume, dar nu cazul, nu toată lumea ne facem patul la linie. Ar fi frumos să ne-l facem, dar hai să nu fim exagerați. Dar, de exemplu, că tot am zis de soldați. Tu ai omorât pe cineva într-un anumit context, într-o viață anterioară. Ok. Acum persoana aceea vine la întrupare și este în karmă să mor de mâna acelei persoane, da? Se pot întâmpla două lucruri. Persoana respectivă să nu-și dorească să te omoare, așa este scris, dar soarta e soartă, și să fie, să zicem, și pe un drum de iluminare. Și atunci sunteți, să zicem, într-o situație limită. Este un cutremur sau ești pe cale să cazi de undeva. Încearcă să te salveze, dar soarta e soartă, îi aluneci din mână, da, mâna ta nu se prinde de mâna lui cum trebuie. El va rămâne cu vinovăție că nu te-a ținut bine, că n-a insistat destul, dar nu te-a ucis, să zicem așa, cu cruzime sau din culpa sa. S-a împlinit karma, m-ai omorât, ai murit, să zicem, de mâna mea,
dar nu la modul că ți-am turnat benzină pe tine și ți-am dat foc, ceea ce este, da, omor cu cruzimi și, na. De ce poți să ajuți persoana chiar dacă va muri de mâna ta, deci nu moare persoana respectivă ca urmare a acțiunii tale, ci fiindcă nu te prinzi tu bine și asta este, până acolo ți-a fost ție firul, da? Deci nu există vinovăție, s-a făcut pace energetică și nu înseamnă că dacă tu cu X sau cu Y ai relație karmică, chiar trebuie să vă dați în cap. Poți să înveți lecția frumos și să ajungi în echilibru. Măi, ok, ai fost rău cu mine, pot să te iert, să eliberez și să trec mai departe, să conștientizezi. Dar poți să vezi ce ai avut cu X sau cu Y, like într-o hipnoză regresivă, da? Și să decizi pe baza înregistrării, dacă nu-ți mai aduce aminte ce ai vorbit în hipnoză, să asculți și să decizi cum să faci ca să fie totul în echilibru. Nu trebuie, am aflat că m-a omorât Gheorghe, mă duc să-i trag un par în cap. Nu. Iar chestia asta cu ce văd telepații, numai bărzăuni, numai atacuri, numai demoni. Gândurile voastre rele sunt proprii demoni. Nu există că ești numai iubirică, numai luminiță, numai... Astea sunt bancuri. Că vrei să fii mai bun e una, că vrei să fii luminos este alta. Eu aprind becul sus, asta nu înseamnă că brusc sunt mai deșteaptă pentru că îmi permit un bec de 60 de W sau de 100 de W. Da? Terminați cu tâmpeniile, terminați cu a bramburit lumea, pentru că s-a ajuns, cei care s-au prins că există foarte multă șarlatanie și escrocherie în rândul terapeuților holistici, invadați mai nou de acești hipnoterapeuți regresivi cu telepații în grup și în fine, au ajuns să dea până și în plafar, ca să zicem așa, în medicii homeopați sau în cei care chiar practică terapii holistice pe bune, care te ajută în plan fizic să crești calitatea vieții și automat când ai o viață de calitate, ce înseamnă calitatea vieții? Să poți să îți asiguri hrana singur, să poți să duci lingura la gură singur, să poți să te speli, să te piepțeni, să te îngrijești singur. Da? Acum vorbesc din punct de vedere al asistentului medical. Da? Primele nevoi ale omului sunt cele de bază. Spălat, da? Curățenia, mâncarea, hrana, da? Nu orice hrană, aducerea de nutrienți și hrana spirituală pentru toți cei care nu știți cu ce să mănâncă. Meseria de asistent medical, da, se face și, să zicem, psihologia pacientului. Ești instruit să dai încredere, pentru că omul atunci când are încredere și rezonează, psihologic vorbind, cu personalul medical, da, dacă îi arăți o mutră acră, degeaba îi dai pastilă, că s-ar putea boala să avanseze în mod agresiv, dar o atitudine pozitivă, un zâmbet, o vorbă bună, poate să facă mai mult decât medicamentele pe o săptămână, pentru că psihicul omului este cel care ajută la întărirea imunității, da? Iar omul trebuie să lucreze pentru a-și întări imunitatea cu sine însuși, da? cu el. Nu să aștepte, vine Gheorghe și îmi va turna o găleată de sănătate în cap. În niciun caz. Bun. Lăsați 7 dăuri și alte trăznăi și vedeți-vă de voi. Încercați să fiți mai buni. Gândiți-vă ce este bun în faptul că sunteți fanatici într-un sens sau în altul, că vă lăsați prostiți sau sunteți prea critici, în loc să citiți o carte, să vă hrăniți sufletul și să vă dezvoltați inteligența și în acest fel să puneți niște filtre sănătoase la toate bazaconiile care vin spre voi prin YouTube, prin Facebook și în orice alt fel. Eu rămân la părerea mea, omul, ca să se salveze, nu știu de ce să se salveze. De fapt, salvarea înseamnă să-ți asumi lecțiile, să le treci în mod echilibrat, fără să trișezi. Că
plătești pe altul să-ți ia karma, de fapt nu e decât o amânare a ceea ce vei plăti într-o viață ulterioară. Deci lecția nu ți-o ia terapeutul, o vei trăi ulterior. Și lecția în funcție de cum conștientizezi problema, da? Să zicem, telepatul ăla poate vede ceva, zice, vezi că aici e o bubă, aici e o bubă, deși sunt rare cazuri. Eu din tot ce văd pe YouTube mă stric de râs la propriu, deci nu mai pot. E noaptea minții ce se întâmplă. Da? Mai ales că este suficient să dați pe Google ce este aia hipnoză, ce e telepatul, ce e telepatia, ce e un clarvăzător, ce e un paranormal. Da? Deci nu că arunc eu cu noroi sau... Intrați pe Google și întrebați ce scrie la Dex, definițiile și filtrați prin căpșorul vostru. Stăteam și mă gândeam apropo de chestia asta. Ok, sunt și foarte mulți care trag carduri oracol și eu trag carduri oracol, dar una e să interpretez o energie și alta este cum sunt foarte mulți, citesc energia de moment, știți cum e, lăcrămată, supărare mare, reușită vei avea, da? Nu credeți numai în ce spune telepatul, ce, vai, ți s-a tras o carte oracol și dacă acolo a ieșit nasol, sigur va fi nasol, sau dacă a ieșit de bine, tu nu mai ai de făcut nimic. La fel ca la astrologie și numerologie, vă spun, astrele, numerele predispun, dar dacă vreau să-l întâlnesc pe sufletelul meu pereche. Mamă, sunt înnebunită. Și mie se încărți la drum de seară, vine Gheorghe, Vasile, cum dracul o chema și pe ăla. Și eu mă baricadez în casă, bat ușa în cuie, mă ascund sub pat. Nu o să vină nimeni, bineînțeles. Ca să folosesc energia de vine sau nu vine, da? Mă îmbrac și eu frumos, așa, ies și eu, mă arăt în lume, merg la teatru, fac ceva, da? Ok, dacă iese o chestie nasoală, ceartă, balamuc, ok, atunci mă duc frumos acasă, dacă vreau ca acel lucru să întorc energia și să nu se întâmple nici cearta, nici balamucul, atunci, da, e indicat să bat ușa în cuie, tai internetul, stau cu minte cu telefonul pus pe mod avion, ca să fiu sigură că până trece energia asta de nervi, de stres, de ce mai vreți voi, stau în calm, citesc o carte, evit tot ce ar putea să împlinească profeția, da? Deci, cum am mai zis, repet și n-am zis-o numai eu, da, că și eu am preluat din altă parte, astrele predispun, numerele predispun, cărțile oracol, citesc, să zicem, energia de moment. Tu, om, dispui, că ce ai văzut la constelații familiale, o fi, nu fi adevărat, nu e treaba mea, sunt banii voștri, dă-ți sănătoși. Ce ați aflat în hipnoza cu telepați, ok, filtrează prin cunoștințele tale proprii și lucrează tu cu tine, cu energia respectivă. Da? Pentru că nimeni nu vine să-ți facă nimic. Da? Nimeni nu-ți ia nici karma, nu-ți aduce dar să vină X să mă facă fericit. Dar ce? Deci tu nici măcar nu știi ce vrei, dar crezi că dacă vine X vei fi fericit. Păi X e de jucărie, da? E ceva, un roboțel la dispoziția ta, vreau acum un cântecel, hai imediat să execută, vreau acum să-mi dai pupic, da, imediat o să-ți dea pupic, poate îți dă ca la vasiliu una peste ochi. Da? Deci încetați cu tâmpeniile, lucrați voi cu voi și nu mai așteptați din exterior toate trăznăile. Vă recomand, ca să înțelegeți cum e cu mântuirea, filmul lui Monty Python, viața lui Brian, da? Acum că tot e prin Facebook-ul, YouTube-ul de Isus, de Mesia și de ce mai vreți voi. Recomand cu încredere viața lui Brian și dacă nici dacă nu ați înțeles nimic, căutați filmul Idiocracy, poate așa înțelegeți despre ce este vorba. O zi frumoasă în continuare!